Salutare, prieteni! Astăzi am decis să venim să vizităm mausoleul de la Mărășești, eroilor neamului. Luptele aici s-au tras în primul război mondial, de 1917, și am ales să venim să-l vizităm și noi. Suntem foarte, foarte curioși să aflăm istoria lui. Salutare, dragi prieteni, și bine ați revenit pe canalul meu. Mă bucur enorm că sunteți alături de mine pentru un nou episod. Astăzi vă voi purta într-o călătorie emoționantă și plină de semnificație prin paginile istoriei noastre, discutând despre una dintre cele mai importante bătălii din primul război mondial, bătălia de la Mărășești. Dar, înainte de a începe, aș vrea să vă rog să dați un like acestui video, să vă abonați la canal dacă nu ați făcut-o deja și să activați clopoțelul pentru a nu rata niciunul dintre materialele pe care le pregătesc pentru voi. Fiecare like și subscribe mă ajută enorm să continui să vă aduc conținut de calitate și să împărtășesc cu voi pasiunea mea pentru istorie și călătorie. Acum, haideți să pășim împreună în trecut și să descoperim curajul și sacrificiul care au făcut posibilă victoria de la Mărășești. Într-un colț uitat de lume, unde istoria și destinul unui popor s-au împletit pentru a scrie una dintre cele mai emoționante și eroice pagini ale umanității, se află Mărășeștiul, un loc sacru unde pământul românesc a fost apărat cu prețul suprem. Aici, nu doar o bătălie a fost câștigată, ci însăși identitatea națională a fost salvată. Pășim acum într-un timp al vitejiei, al sacrificiului și al speranței. Un timp în care bărbați și femei de toate vârstele au ridicat scuturi de carne și oase în fața oțelului și focului, pentru a păstra ceea ce aveau mai sfânt, libertatea și viitorul țării lor. Mărășeștiul nu este doar un loc pe hartă, este inima care a bătut cu putere în piepturile celor care nu au permis ca România să fie îngenunchiată. Astăzi, la peste un secol distanță, ne întoarcem cu respect și recunoștință către acele zile întunecate și luminoase în același timp. Amintindu-ne de Mărășești, ne amintim de noi înșine, de curajul și de puterea care zace în sufletul acestui popor. Să pornim împreună pe urmele eroilor, să ne amintim de sacrificiul lor și să ne înclinăm în fața lor, căci ei sunt cei care ne-au dat șansa să fim ceea ce suntem astăzi, un popor liber. În mijlocul verii anului 1917, când focurile primului război mondial devastau Europa, undeva pe câmpurile Moldovei a avut loc lupta care avea să devină simbolul curajului, al sacrificiului și al rezistenței unui popor. La Mărășești, o armată română, obosită și slab înarmată, s-a confruntat cu forțele masive și bine pregătite ale Germaniei. Această bătălie nu a fost doar o simplă confruntare militară, a fost un moment în care soarta unei națiuni a atârnat de un fir de păr. România intrase în război cu speranța eliberării teritoriilor locuite de români, dar situația de pe front se complicaseră rapid. După înfrângerile din 1916, armata română se afla într-o situație critică. Moldova deveniseră ultimul bastion al rezistenței românești, iar asupra acestui teritoriu se abătea amenințarea unei invazii devastatoare. În fața lor stătea una dintre cele mai puternice armate ale lumii, bine echipată și cu un moral ridicat. Pe 6 august 1917 încep ostilitățile la Mărășești. Armata nouă germană, comandată de generalul von Mackensen, își propusese să străpungă frontul românesc și să deschidă drumul către inima Moldovei. Dar ceea ce au întâlnit a fost o rezistență neașteptată și feroce. Soldații români, conduși de generalul Eremia Grigorescu, au luptat cu un curaj nemai văzut. Fiecare colină, fiecare tranșee, fiecare palmă de pământ a fost disputată cu înverșunare. Luptele au fost de o intensitate incredibilă. Soldații români, deși inferiori ca număr și echipament, s-au folosit de orice mijloc pentru a ține piept invadatorilor. În tranșee, românii au înfruntat ploaia de obuze și atacuri frontale ale germanilor cu un devotament aproape supraomenesc. Fiecare soldat știa că în spatele lui stătea nu doar familia, ci întreaga țară. Bătălia a dat naștere unor eroi care și-au câștigat nemurirea prin faptele lor. Printre aceștia se numără Ecaterina Teodoroiu, așa spusa eroina de la Jiu, care a căzut pe câmpul de luptă cu arma în mână, astfel devenind un simbol al curajului feminin.
O altă figură emblematică este generalul Eremia Grigorescu, a cărui deviză "Pe aici nu se trece" a răsunat ca o promisiune solemnă a apărării națiunii cu orice preț. După zile întregi de lupte crâncene, ofensiva germană a fost oprită. La Mărășești s-a scris una dintre cele mai glorioase pagini din istoria României. Deși costurile au fost enorme, mii de vieți pierdute, distrugeri masive și suferințe de nemai imaginat, victoria de la Mărășești a oferit României șansa de a rămâne pe harta Europei. Bătălia de la Mărășești nu a fost doar o luptă militară, ci o confruntare a voințelor, o încercare de a proteja esența unui popor în fața unei amenințări existențiale. Astăzi, când ne amintim de acele momente, nu doar comemorăm sacrificiile făcute, ci ne reamintim și de puterea incredibilă a unui popor de a rezista în fața adversităților copleșitoare. Mărășeștiul este un testament al faptului că uneori curajul și dragostea de țară pot învinge orice inamic, oricât de puternic ar părea el. Vă mulțumesc că ați vizionat acest clip și că ați ales să retrăiți alături de mine momente de eroism și sacrificiu de la Mărășești. Dacă nu ați făcut-o încă, vă încurajez din suflet să mergeți și să vizitați acest mausoleu plin de istorie. Este un loc unde curajul și jertfa strămoșilor noștri sunt păstrate cu sfințenie. Un loc care ne-a salvat identitatea ca români și care ne amintește de prețul libertății noastre. Să nu uităm niciodată ceea ce s-a întâmplat aici și să păstrăm vie memoria celor care au luptat pentru noi să putem trăi astăzi într-o țară liberă. Noi am vizitat acum mausoleul. Cum ți s-a părut, mă, de mausoleul? Mi s-a făcut de gând când am intrat înăuntru. Da, ți oferă un pic o stare, Din neliniște, nu știu cum. nu neapărat de neliniște, te gândești la faptul că au murit oameni aici, și-au dat viața pentru patrie, pentru... Nu știu, nu reușesc să-mi găsesc cuvintele acum corect sau corespunzător și să nu mă exprim sau să fiu înțeles greșit. Da, hai, acum o să mergem să vedem și Muzeul Luptelor. Iar aici probabil că o să găsim... stați că a căzut șăpcuța Atenei. Iar aici o să găsim arme din primul război mondial. Mă rog, cu ce s-au luptat ei în primul război mondial. Și na, suntem curioși. Noi am rămas noi am rămas uimiți, nu puțin, noi am rămas chiar uimiți de povestea Ecaterinei Teodoroiu, fiind femeie, da, și-a dat viața pe front. Nu știu câte femei ziua de azi mai au curajul ei. Și am ajuns, pe aici este intrarea. Ia, hai Ati să vedem muzeul. De mulți. Ține mami? Aici avem un clopot. Iar în partea asta de aici fotografii. Biserica Neamului din Mărășești. Tena, nu te lăsa pe geamul ăsta. Sì, mi certo nene. Vedi? Iar aici avem costumul de general din primul război mondial. Cam așa era îmbrăcat generalul în primul război mondial, denotat că avea și săbiuța cu el.
Iar aici avem puștile cu care se luptau. Și jos aici avem și baioneta. Mamă, nu știu dacă pe cameră se înțelege. Ia uite și aici, masacru, masacru, masacru. Aici la fel, oameni morți. Aici avem o mitralieră. Asta este o mitralieră automată, ceva. Mamă, iar aici mască de gaze. M-a arătat masca. Ia să vedem trusa medicală, cum arăta atunci. Mamă, ceva în gen. Pansamentele, cum erau. Uite aici, punerea aparatul de transmisie morse. Mă, dar ai văzut seringele cum erau? Uite, seringa aia. Iar aici avem aparatul de transmisie morse. Asta este un telefon cu centrală.